se întâmplă atunci când îți lași piticii de pe creier să iasă la lumină? Dominic Vârtosu, un artist tânăr, a creat pitici cu personalități diferite și uneori multiple într-un arsenal de materiale neconvenționale. Cum se îmbracă piticii în ziua de azi și ce muzică ascultă ei, afli din incursiunea pe care am făcut-o în expoziția artistului. Salut, Dominic! Salut! Zic pitici. E cumva o aluzie la situația românilor și la cei pe care îi avem noi pe creier. Pitici pe creier are toată lumea, nu cred că numai românii au pitici pe creier. Dar cu siguranță noi ar fi bine să băgăm în seamă piticii pe care îi avem pe creier. De asta eu i-am scos din perete. Ce muzică ascultă piticii? Piticii sunt clasici, ei pornesc din antichitate deja. La un moment dat au ascultat muzică clasică, dar acum mai nou au mers pe drum and bass puternic. Și acum sunt super funky. Piticii mei sunt la modă, dar nu mai folosesc pălăria roșie. Folosesc pălării de toate culorile, astfel încât pot să asculte orice muzică. Pantaloni largi au hip-hop, nu? Hip-hop bagă numai sâmbătă seara. Azi e vineri. Am văzut că ai un întreg arsenal de izolare termică. Eu cred că la tine acasă nu e umiditate, nu nimic. Cu siguranță, când faci un pitic, îți rămâne foarte mult material ca să poți să-ți izolezi casa. Ce ai folosit? Polistiren. E funny când te duci într-un magazin și spui auziți, aveți polistiren? Da, da, câți metri vreți să izolați? Nu, știți, vreau să fac un pitic. Se întâmplă lucruri foarte interesante în acest spațiu creativ și am înțeles că și găzduiți foarte mulți artiști. Da, am început anul acesta cu un mic gând. Hai să ajutăm pe cei care nu prea își permit acest lucru. Dacă te duci într-o parte să ceri chirie sau e foarte scump. Și am vorbit cu patronii acestui local să începem un proiect, o lună un artist să-l numim. În fiecare lună să aducem un alt artist, căreia să-i dăm spațiu gratuit, să nu ne dea absolut niciun ban. Ba chiar mai mult să încercăm să-l și promovăm. Oamenii mă găsesc pe internet pe dominicvârtosu.ro și în țară o să mergem la anul. În toamna asta o să mai fie o expoziție mai amplă, poate cu pitici, poate cu ceva care iese din perete și mai mare. Tot așa niște lucrări foarte puternice. Ne recomandat părinților de copii sub 3 ani. Ba, tocmai e foarte recomandat. Copiii se bucură extraordinar de culorile astea.